Acest desen animat apare doar la ora 1 dimineața la televizor. Salutare băieți și fete, numele meu este Marusiancu și bine ați venit la o nouă reacție la mine pe canal. Fraților, de data aceasta vom face o reacție foarte, foarte creepy, care practic nu ar trebui să fie o reacție creepy pentru că reacționăm la un episod dintr-un desen animat. Mai exact, fraților, vom reacționa la un episod din desenul animat care se numește It's Time for Bedtime Stories. Mai exact, băieți și fete, acest desen animat, această serie într-un fel, apare în America în unele nopți pentru că sunt unii copii care nu dorm noaptea. Este o serie în care se spun anumite povești de a dormi copii. Ei bine, fraților, acum ne vom uita la un episod foarte ciudat care se numește Bacon și care a fost difuzat la ora 1 dimineața în America, nu știu exact acum cât timp, însă să zicem că are câțiva ani de zile. Și este o poveste destul de ciudată, adică nu știu de ce genul ăsta de poveste ar fi arătată către copii mici, pentru că, băi, e chiar foarte creepy, este destul de scurt, are vreo 6 minute, dar o să vedeți că, na, este foarte, foarte ciudat, gen, este un post special pentru copiii care nu dorm noaptea, sunt povești de a dormi copii, practic, știți cum, na, vă mai citesc părinții din cărți sau ceva de genul, nu știu cine mai face chestia asta, mie niciodată nu mi-a citit mama sau tata din cărți. Dar am văzut că în filme se face. Dar hai să reacționăm la chestia asta. Let's go. It's time for bedtime stories. Și că este un episod foarte creepy. Let's go. Este timpul pentru poveștile de a dormi copii. Poveștile de culcare. Uite și băiatul ăsta începe. Băi, să apară ăsta la televizor. Gen, să-ți lași copilul să se uite la ceva. Cum îi zice? Să se uite la o chestie de asta. La un desen animat și să-l vezi pe ăsta. Pe televizor. Ce desen animat e ăsta? Welcome and good evening to all the children joining me for tonight's reading. Cică, salut toți copiii care, na, se uită la mine pentru o poveste din seara aceasta. This tale is about the misadventures of three little pigs. Și acest episod este vorba despre aventurile unor trei purceluși. As they get into some trouble with the big bad wolf. Care au probleme cu marele, cu lupul mare și rău. Înainte să intrăm înăuntru. Deci, mamă, fraților, se zice și că înainte să începem povestea, trebuie să faceți 3 oinks, adică să faci cum face porcul. Guiți, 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 gen. Ready? On 3. 1, 2, 3 și... 3. Oink, oink, oink! Ok, începe desenul. Great job. Now, settle down and listen up. As it's time to get into this bedtime story. Acum stai pe spate și ascultă deoarece începe povestea de adormit. Bun. On a time there were three little pigs and they were off to find themselves a new home. Ok, acum ceva timp, fraților, a fost dată ca niciodată, trei purceluși de ăștia care își căutau o casă. They didn't always get along. So they decided to live in three different houses. Deși că ei nu prea se înțelegeau, așa că voiau să locuiască în trei case diferite, se cam certau între ei. The first little pig built a house out of straw. The straw house was too weak and brittle, but the little pig was too lazy to care. Ok, deși că primul purceluș a făcut o casă de aia din paie, ați văzut și voi, fraților, din grâu, de la habar, am cum se zice, din fân, putem spune, care, na, era o casă slabă, vă dați seama, la primul vânt s-a dus, dar... Primul purceluș era prea leneș ca să-i pese. Al doilea și-a făcut din lemn. The second little pig built a house out of sticks. Din, cum zice, din bețe. Stick house was also not strong enough. Ci că, dar nu era nici asta foarte rezistentă. And the little pig spent more time playing. Ok, deci ăla, cum îi zice, a făcut chestia asta pentru că îi plăcea să se joace și asta putea să fie casa asta din bețe, putea să fie construită foarte ușor și rămânea mai mult timp să se joace. Și al treilea purceluș a făcut una din cărămizi. Hai că asta ține. Bun, deci băiatul ăsta, al treilea purceluș era tare, da? Pentru că chiar dacă a durat mai mult să facă casa, era o casă bună. Ok, ei nu știau, însă casele lor urmeau să fie asaltate de către un vizitator neașteptat, mai exact de către lup. One day, a big bad wolf came from the woods and visited the first little pig's house. Bun. Strong.
Și într-o zi, fraților, a venit acest lup mare și rău și a vizitat casa primului purceluș. The wolf knocked on the door and said, a bătut la ușă. Little pig, let me come in. Bun, deci a bătut la ușă, fraților, și a zis, purcelușule, lasă-mă să intru. The little pig replied, not by the hair of my chinny chin chin. Nu, so azi. The big bad wolf huffed and puffed and blew. Bro, și-a spart casa. Gata, băi. The little pig ran all the way back to his brother's house of sticks. Bun, cum îi zice? Și purcelușul s-a panicat foarte rău. Ăsta nu l-a mâncat pe purceluș și ăsta a fugit de la casa lui frate-su. Aia făcută din bețe. Opa. Alo? Băi, ce se întâmplă? Nu se continuă povestea? Fraților, nu se continuă povestea? Fastidious. Solicitous. Big Bad was picky about the piggies he ate. They couldn't be too skinny or too fat. They had to be healthy. Bro? Deci, ci că porcii nu trebuiau să fie gras sau slab, trebuiau să fie sănătoși și puri? Bă, ce se întâmplă, bro? Bă, asta s-a dat la televizor? Eu nu cred așa. I'm sure of this by watching them from afar in the shadows of the night. As he walked up, his stomach began growling loud, so loud that the pigs could hear it from inside. Deși că se apropia lupul, pentru că era foame, îi ghiorăia stomacul atât de mult încât puteai să-l auzi dinăuntru. Bro, ce naiba, ce s-a întâmplat cu povestea drăguță? Little pig. Ok, și am revenit, fraților, la cum îi zice, la desenul inițial. Jesus, man, ce a fost asta? Ci că micuțule purceluș, lasă-mă să intru înăuntru. The second little pig replied, not by the hair of my chinny chin chin. Și ăștia zic, nu, gen zic, not by the hair of my chinny chin chin. Au eu o vorbă, bun. Asta iar a făcut aceeași chestie, pau. Păi da, stai, unde-i celălalt? Nu trebuia să fie doi. Unde-i celălalt? The following evening, the big bad wolf visited the third little pig's house of bricks. Mamă, și după, fraților, următoarea dimineață, sau seară, habar nu am, a venit timpul. A venit timpul ca lupul să viziteze și casa din cărămizi. The wolf knocked on the door and said, a, da, la ușă. Little pig, micuțule, lasă-mă înăuntru. Și el a zis aceeași chestie. Așa, tot dădea în aia, hai, și n-a reușit, nu? N-a reușit. Ce s-a întâmplat? Frate, ce s-a întâmplat? Bă, ce era acolo? Bă, erau picioare de om tăiate? A, nu, mi s-a părut mie, era o chestie bună. Fraților, ce s-a întâmplat? Bro! Aoleu! Bro, și chiar că ăsta acum se duce la casa cuiva, că el are mască de lup. Bă, ce naiba? Fugi, mă, frate! Fugi departe! Fugi pe Marte!
Bro, uite lupul. Uite-l pe ăla. Cu masca de lup. Ăla plânge, bro. Ce se întâmplă? Mama! Bă, ce naiba se întâmplă, fraților? O iau razna. Aoleu! S-a terminat? Nu s-a terminat. Sau? Ba da, aici s-a terminat. Holy shit, băieți și fete! Oh my god! Bun, fraților! Aici s-a terminat, băi, băi, deci chiar a fost un... Chiar a fost un episod de un desen animat foarte, foarte creepy. Dacă v-a plăcut și mai vreți să facem episoade de genul, scrieți la comentarii. Și, na, doamne ajută, bine că n-ați văzut desenul ăsta, fraților, adică sper că nu vă uitați la clipul ăsta la 1 dimineața. Voiam să zic că bine că n-ați văzut asta la 1 dimineața și ați văzut-o pe zi. Dar dacă vă uitați la 1 dimineața, e treaba voastră. V-am pa pe toți, pa, pa!